Salutare, Mesen, și astăzi vreau să fac unboxing la Craft Slim 2.0. Ei bine, am mai primit și o surpriză și da, hai să vedem ce e înăuntru. Deci, da, hai că l-am desfăcut. Cred că e un tricou sau ceva pentru că e moale. Dar nu. Ok. Ok, nu cred. Ok. Oh my god. Un tricou cu Kendama USA și cu playeri. Cred că, da, uite. John, nu mai știu cum, în fine, Wild Bray, TJ Kolesnik și aici avem Kendama USA. Nu cred, e super fain tricou. Ok, da, deci ăsta e tricou, arată super bine. Și acum să vedem craftul. Oh, gata, îl am aici. Adevărului, ăsta este, așa arată și hai să-l deschidem. Bine, mă rog, nu așa arată, acum îl deschid și o să arăt cum arată. Uai! Nu credeți, uitați-vă, e cu liniile alea șmechere. Mamă, nu cred ce greu să scoate. Fac, se scoate greu. Revin după ce îl scot, deci așa arată. Și am revenit, am scos-o și mi-a luat și tricou pe mine, dar e mare de mine, aia e. Și aici e și Dennis. Ok, deci da, hai să vedem. Lighthouse Balance, bine, am mai jucat puțin cu ea. Super bun. Lunar Balance, super. Ok. Birdul Balance, la fel. Super. Handstall. E foarte bună pe cam orice. Ok, păi, haide să începem. Kendama este din lemn de ash. E super. Să vă arăt ce am mai primit. Da, este Kaizen 2.0, nu este varianta aia Slim. Dar asta Kaizen 2.0 e super bună. Asta este un sticker foarte mare cu Kendama USA. Tricou la care le mulțumesc. Și săculețul care le mulțumesc. Ok, acum hai să dau și ceva tricuri să vedeți cam cum se descurcă. Ok, ia stil. Ok. Ok. Mie așa, știi, să nu asta, cum îi zice, să nu prea uzez. Oh, dar Dennis Bordovar de vrei? Da? Și aici îl avem pe Dennis pe fundal. Ok. Vreau să vă spun o părere sinceră. Mi se pare cea mai bună Kendama pe ce am pus mâna. Mi se pare mult mai bună ca Homegrown. Uite, stai că-l și am aici. Homegrown-ul. Ăsta, sincer să fiu, e... Ăsta, cum îi zice, cuș. Deci n-am cum, e cushion, n-am cum să știu cum e aia neti. Probabil că și aia neti bună. Dar totuși, în orice caz, de mult timp Kendama mea preferată este Prom. Este Craft. Părerea mea e că arată super ok, adică super ok, arată prea bestial. Și mie, bă, deci să-mi bagi piciorul, mi-e frică să-i dau tare. Da, e boss. Ok. Juggle. Uai, super, îmi place, bă, pe Juggle, ia. Mamă! Probabil că o să mut tața pe stânga. Să dăm un round de USA, că e Kendama USA. Hai că-l dăm acum. Deci, da. Întrebați-l pe Dennis, am dat Stilt Flip. Fără strike cu asta. Înainte să filmez. Stilt Flip in fără strike. Nu flip in, gen. Am dat Stilt Flip și după aia in. Da, Stilt Flip și după aia am dat in. Vreau să vă spun o părere gen așa, primele impresii. E că, vedeți și voi, pe stall trick e super. Deci, îmi place maxim. Ok, și tricou, bine, tricou nu prea îmi vine, din câte puteți vedea, e cam mare. Dar totuși. Mai contează? Totuși.
foarte bună pe slinger. Uitați, vedeți, intră slingerele. Și nici nu cred că vă imaginați. Adică... ok. Hai să dăm un wall line, să vedem cum e. Aproape. Wall line, așa. Bă, sincer, deci am mai spus chestia asta și o să mă repet. Un, doi joystick, hai, triple. Aproape. Păi, acum o să vă las câteva cadre și să